adevărul care eliberează. Dacă rămâneți în cuvântul meu, sunteți cu adevărat ucenicii mei. Veți cunoaște adevărul și adevărul vă va face slobozi. Adevărat? Adevărat vă spun că oricine face păcat este rob al păcatului. Deci, dacă Fiul vă face slobozi, vei fi cu adevărat slobozi. Lumina biruie întunericul. Lumina luminează în întuneric și întunericul n-a biruit-o. Niciun întuneric nu poate învinge lumina lui Hristos. Umblă în lumină, alege zilnic să trăiești în lumina lui, nu în frică. Amin. Primit de cei credincioși, dar tuturor celor ce l-au primit, adică celor ce cred în numele lui, le-a dat dreptul să se facă copii ai lui Dumnezeu. Credința deschide ușa unei vieți noi. Primește-L pe Iisus și începe o viață ca fiu al lui Dumnezeu. Amin. Autoritatea care judecă și mântuiește. Iisus este judecătorul care oferă mai întâi har. Tatăl nu judecă pe nimeni, ci toată judecata a dat-o Fiului. Cel ce va judeca lumea este acela care și-a dat viața pentru ea. Apropie-te de El cu încredere, nu cu frică. La început era Cuvântul, și Cuvântul era cu Dumnezeu, și Cuvântul era Dumnezeu. El era la început cu Dumnezeu. Toate lucrurile au fost făcute prin El, și nimic din ce a fost făcut n-a fost făcut fără El. Făzește-ți inima mai mult decât orice, căci din ea ies izvoarele vieții. Izgonește neadevărul din gura ta și depărtează viclenia de pe buzele tale. Ochii tăi să privească drept și pleoapele tale să caute drept înaintea ta. Cărarea pe care mergi să fie netedă și toate căile tale să fie hotărâte. Nu te abate nici la dreapta, nici la stânga și ferește-te de rău. Lăudați pe Domnul, căci este bun, căci în veac ține îndurarea Lui. Aceasta este ziua pe care a făcut-o Domnul, să ne bucurăm și să ne veselim în ea. Lăudați pe Domnul, căci este bun, căci în veac ține îndurarea Lui. Amin. Doamne, ascultă-mi rugăciunea, pleacă-ți urechea la cererile mele. Ascultă-mă în credincioșia și dreptatea Ta. Fă-mă să aud dis de dimineață bunătatea Ta, căci mă încred în Tine. Arată-mi calea pe care trebuie să umblu, căci la Tine îmi înalt sufletul. Învață-mă să fac voia Ta, căci Tu ești Dumnezeul meu. Duhul Tău cel bun să mă călăuzească pe calea cea dreaptă. Amin. Binecuvântează, suflete, pe Domnul și tot ce este în mine să binecuvânteze numele Lui cel Sfânt. Binecuvântează, suflete, pe Domnul și nu uita niciuna din binefacerile Lui. El îți iartă toate fără de legile tale. El îți vindecă toate bolile tale. El îți satură de bunătăți bătrânețea și te face să întinerești iarăși ca vulturul. Amin. Binecuvântează, suflete, pe Domnul și tot ce este în mine să binecuvânteze numele Lui cel Sfânt. Binecuvântează, suflete, pe Domnul și nu uita niciuna din binefacerile Lui. El îți iartă toate fără de legile tale. El îți vindecă toate bolile tale. El îți satură de bunătăți bătrânețea și te face să întinerești iarăși ca vulturul. Amin. Te voi înălța, Dumnezeule, împăratul meu, și voi binecuvânta numele Tău în veci de veci. În fiecare zi te voi binecuvânta și voi lăuda numele Tău în veci de veci. Mare este Domnul și foarte vrednic de laudă, și mărimea Lui este nepătrunsă. Domnul păzește pe toți cei ce-L iubesc și nimicește pe toți cei răi. Gura mea să vestească lauda Domnului și orice făptură să binecuvânteze numele Lui cel Sfânt în veci de veci. Amin. Domnul este milostiv și plin de îndurare, îndelung răbdător și plin de bunătate. Domnul este bun față de toți și îndurările Lui se întind peste toate lucrările Lui. Toate lucrările Tale te vor lăuda, Doamne, și credincioșii Tăi te vor binecuvânta. Vor spune slava împărăției Tale și vor vesti puterea Ta, ca să facă cunoscute fiilor oamenilor puterea Ta și strălucirea plină de slavă a împărăției Tale. Amin. Lăudați pe Domnul. Lăudați pe Dumnezeu în locașul Lui cel Sfânt. Lăudați-L în întinderea cerului, unde se arată puterea Lui. Lăudați-L pentru isprăvile Lui cele mari. Lăudați-L după mărimea Lui nemărginită. Lăudați-L cu sunet de trâmbiță, lăudați-L cu alăuta și harpa. Lăudați-L cu timpane și cu jocuri. Lăudați-L cântând cu instrumente, cu coarde și cu cavalul. Lăudați-L cu chimvale sunătoare, lăudați-L cu chimvale zângănitoare. Tot ce are suflare să laude pe Domnul. Lăudați pe Domnul.